fericit. Dacă România ar fi o persoană, cred că ar fi o tipă blondă, care arată foarte bine, dar care are niște probleme de personalitate. Ea spune eu că ar fi o persoană cu dublă personalitate, care zice toată ziua, vai de mine și de mine, știi? Ceva de genul ăsta. Este o persoană inteligentă, o persoană frumoasă, o persoană care își iubește aproapele, o persoană care știe ce trebuie să facă și când să facă, dar pe de altă parte, o persoană care nu prea face ce trebuie decât împinsă de la spate, o persoană care de multe ori se închide în sine, îi e frică, se sperie și nu-i mai pasă de cei din jur și o persoană care stă bine la nivel declarativ, dar stă mai puțin bine când trebuie să și facă ceea ce are de făcut. Cam așa văd eu România. Ar fi cea mai cinstită persoană de pe planeta asta, ar fi superbă, pentru că România trebuie să recunoaștem, e superbă, cu cinstea stăm mai prost, e adevărat, dar acolo se poate lucra și ar fi o persoană demnă de încredere. E o fată frumoasă, care nu are nevoie de farturi, are trăsături frumoase, ea e sănătoasă, e sinceră și bună de măritat. Ar fi bunicul, ambițioasă, liniștită și caldă și sinceră. Cred că ar fi Cristina Neagu, pentru că este puternică, este ca o stâncă, nimic nu o poate dobărâ și e cea mai bună din lume. Sunt o mulțime de motive care mă fac să fiu mândru că sunt român, dar cel mai mândru sunt atunci când cineva din străinătate, oricine ar fi și oriunde ar fi, vede în mine un egal și trece de prejudecățile cu care a fost bombardat, să spunem, tot timpul. De fiecare dată de câte ori cânt imnul de 26 de ani aici, cel puțin, de fiecare dată îmi vine să plâng. În 2019, când am prezentat tragerea la Sorți pentru campionatul european și m-a văzut o planetă întreagă și cred că am fost singurul român care a stat pe o astfel de scenă.